Psaltirea Maicii Domnului alcătuită de Sfântul Dimitrie, Mitropolitul Rostovului, Catisma I. Veni să ne închinăm Împărătesei noastre născătoare de Dumnezeu, veni să ne închinăm Fecioarei noastre, Împărătesei noastre născătoare de Dumnezeu, veni să ne închinăm și să cădem la însăși Doamna Fecioara Maria, Împărăteasa noastră născătoare de Dumnezeu. Fericit bărbatul care iubește numele Tău, Maria, Maică Pururea Fecioară, căci cu darul Tău sufletul lui se va întări și ca un pom răsădit lângă izvoarele apelor va da multe roade la vremea sa. Fericită ești Tu între femei pentru smerenia și credința inimii tale, căci Tu covârșești toate femeile cu frumusețea Ta și întreci pe îngeri și pe arhanghel cu sfințenia ta, cu milele tale și cu îndurările tale care se propovăduiesc peste tot locul. Dumnezeu a binecuvântat lucrul mâinilor tale. Psalmul al doilea. Preacurată Doamnă Fecioară, pentru ce se tulbură neamurile care se ridică împotriva mea? Rușinează-i și doboare la pământ cu furtuna îngrozirilor și a înfricoșărilor tale. Să ne acopere dreapta ta, risipește norii fără de legilor noastre, ridică povara păcatelor noastre. Veniți la Maica Domnului toți cei osteniți și împovărați și ea vă va odihni pe voi. Apropiați-vă de ea când sunteți năpăstuiți și Născătoarea de Dumnezeu vă va lumina cu strălucirea feței sale. Binecuvântați-o din toată inima voastră, căci de mila ei este plin pământul. Psalmul 3. Preasfântă Doamnă, cât s-au mulțit vrăjmașii mei nevăzuți care mă necăjesc, risipește-i cu viforul dreptății tale, miluiește-mă, Stăpână, și vindecă-mă de neputințele mele, încălzește inima mea cea rece și nu mă lăsa să cad în mâinile vrăjmașilor mei sufletești. În ziua morții mele vino în ajutorul meu să mă duci la limanul mântuirii. Slavă ție, ocrotitoarea celor fără de ajutor! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, prea sfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioara Maria! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Psalmul 4. Când te-am chemat, preasfântă Doamnă Fecioară, cu credință și cu nădejde, Tu m-ai auzit și cu mila Ta m-ai apărat. M-ai izbăvit din cursele duhurilor răutății care se pregătiseră să mă înghită și din mâinile cele răpitoare care caută sufletul meu, revărsându-ți bunătatea milostivirilor Tale asupra tuturor celor ce cheamă numele Tău cel Sfânt. Binecuvântată ești Tu între femei, Doamnă, Stăpână, Fecioară, și stăpânirea Ta se va întinde în vecii vecilor. Psalmul 5. Graiurile mele, ascultă-le, preasfântă Doamnă, Fecioară, și nu întoarce de la mine fața Ta de mamă. Schimbă plânsul meu într-o bucurie și suspinul meu într-o veserie, ca să cadă vrăjmașii sub picioarele mele. Cu puternicele tale rugăciuni zdrobește capetele lor cele trufașe, ca să te binecuvinteze toată limba și numele tău să le rostească tot trupul. Binecuvântată ești, o fiică a marelui împărat ceresc. Tu ești cununa tuturor sfințenilor de slavă Ierusalimului celui de sus și a celui de jos. Cei ce te binecuvintează vor izbuti în lucrările lor, cei ce te binecuvintează vor fi binecuvântați, iar cei ce te urăsc și te ocărăsc vor fi blestemați. Din casa robilor tăi nu se va împuțina vinul și belșugul de unde lemn. Îl binecuvântăm pe Dumnezeu care te-a zidit. Binecuvântați să fie părinții care te-au născut. Binecuvântată ești, Doamnă Fecioară, în cer și pe pământ. Lăudată și preaslăvită ești în vecii vecilor. Psalmul 6. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, nu întruiuțimea sa să ne mustre pe noi dreptul judecător, nici într-o mânia sa să fim pedepsiți. Pe tine, apărătoarea noastră, te rugăm să ai grijă de noi
și pentru numele Tău cel Sfânt să ne izbăvești de porțile iadului și din prăpastia cea întunecoasă cu rugăciunile Tale, ca să cunoaștem în veci minunile Tale, căci nu morți, nici cei ce sunt în iad, ci noi cei vii cu harul Tău te vom binecuvânta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, prea sfântă stăpână de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioara Maria. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Psalmul 7. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, spre tine nădăjduiesc. Izbăvește sufletul meu de vrăjmaș, pentru că în smerenia mea să fiu bineplăcuție. Strălucirea feței tale să lumineze sufletul meu și privirea ta cea milostivă să însenineze conștiința mea. Și prin tine îmi voi aduce rugăciunile și cererile mele înaintea celui prea înalt. Psalmul 8. Prea sfântă stăpâna mea, prin tine, Domnul nostru s-a făcut mântuitorul și fratele nostru. Ca focul pe rug și ca roua pe lână coboră peste tine cuvântul lui Dumnezeu cel mai înainte de veci, care, pe Duhul Sfânt aflându-L, te-a umbrit cu puterea celui prea înalt. Binecuvântat este rodul pântecelui tău ce s-a sămizlit în tine, binecuvântată este nașterea ta cea feciorească, binecuvântată este curăția trupului tău, binecuvântate sunt îndurările inimii tale. Slavă ție, apărătoarea tuturor credincioșilor, cea plină de osârdie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, prea sfântă stăpână de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioara Maria. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Că a Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Luminează-mă tot bună sufletul meu întunecat și alungă de la mine nesimțirea. Învață-mă să fac voia Fiului Tău ca să primesc iertarea multelor mele păcate cu rugăciunile Tale. Dă-mi, Fecioară, umilință și o îmbelșugată revărsare de lacrimi, din care să izvorască adâncul îndurării, uscându-mi potopul răutăților și curgerile patimilor, una prea curată. Judecătorul se apropie, sfârșitul este la ușă, veghează suflete și strigă din adâncul inimii. Maica Dumnezeului nostru, izbăvește-mă de înfricoșatele chinuri și cu mijlocirea Ta așează-mă în loc luminos. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Se zice apoi rugăciunea după catisma întâia, psaltirea Maicii Domnului. Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește! Stăpână născătoare de Dumnezeu, Doamnă iubitoare de oameni, Tu știi gândurile și faptele mele și neputința firii mele. Ție îți înfățișez sufletul meu pe care l-am spurcat cu păcatele și cu gândurile cele netrebnice. Tu, dar, Stăpână, cunoști putreziciunea rănilor mele, trupești și sufletești.
Tot tu să-mi dai și vindecarea, vărsând peste el o picătură din milostivirea și iubirea ta de oameni. Caută așadar, stăpâna mea născătoare de Dumnezeu, cu ochiul tău cel milostiv la ticălosul meu suflet, care este stăpânit de povara păcatelor și care este gata să fie predat focului de către dreptul judecător. Cu rugăciunile tale și cu iubirea ta de oameni, fă-l bineplăcut fiului tău și Dumnezeului tuturor, ca să nu mă vădească înaintea îngerilor și a oamenilor cu gândurile și cu faptele mele cele rele, ci să te asculte pe tine ca un bun și de oameni iubitor, pe tine, cea care te rogi pentru sufletul meu cel păcătos. O scăpare a credincioșilor, miluiește-mă pe mine ticălosul, care mă tăvălesc în prăpastia păcatelor, dar care îți aduc suspinele mele dintr-o inimă zdrobită, pentru ca prin apărarea ta să mă vrednicesc de iertarea nenumăratelor mele păcate. Dumnezeu, Fiul tău, te-a făcut pe tine scăpare. Așa, Doamne, Doamne, care ai binevoit pentru milostivirea ta, să te naști din preacurata ta Maică și pururea Fecioara Maria, pentru mântuirea oamenilor, primește-o pe aceasta mijlocitoare pentru mine nevrednicul, nădăjduind la ajutorul și la apărarea ei, cad la nemăsurata ta bunătate și iubire de oameni, ca să primesc iertarea păcatelor mele pe care le-am făcut înaintea ta, Doamne, că ție se cuvine slava, cinstea și închinăciunea cu Tatăl și cu Sfântul Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.